Bine ați venit la seria noastră educațională Information Matters. Bună tuturor și bun venit la cel de-al 6-lea episod din seria noastră Information Matters. De ce facem asta? Deoarece credem că alfabetizarea media este foarte importantă în zilele noastre. Mass media s-a schimbat rapid în ultimii ani. Dacă doriți să știți cum vă protejați siguranța în online, bine ați venit! Vom vedea subiecte precum cum să fim mai siguri online, cum să ne păstrăm confidențialitatea, cum să facem plăți online sigure și alte câteva concepte principale legate de acest subiect. Poate vă întrebați de ce este important acest lucru, mai ales dacă nu lucrați online, nu studiați online. Ei bine, aici suntem să vă spunem câteva lucruri pe care majoritatea dintre noi, dacă nu chiar toți, le facem online în ultimii ani. Suntem destul de siguri că acest lucru vă va face intrigat. Să vedem mai întâi care este importanța serviciilor digitale în viața noastră. Știm cu toții despre viruși reali, nu? Ei bine, dispozitivele noastre pot avea și viruși în format digital și vor fi afectați dacă sunt atacați și nu au protecție. În contextul tehnologiei, siguranța include măsuri pentru protejarea utilizatorilor de amenințările cibernetice, asigurarea fiabilității sistemelor digitale și promovarea unui mediu online securizat, fiind parte de viruși, practic. Dar există mai mult. Pe lângă faptul că toți avem confidențialitate acasă, este important să avem confidențialitate și acasă online, digital. De aceea, această parte a modulelor noastre se referă la drepturile noastre de a controla accesul și utilizarea datelor noastre personale. Confidențialitatea poate fi fizică, cum ar fi dreptul de a fi liber de supraveghere, sau digitală, în ceea ce privește protecția informațiilor personale online. În era digitală, preocupările legate de confidențialitate gravitează adesea în jurul colectării, stocării și partajării datelor cu caracter personal de către organizații, site-uri web sau platforme online. Desigur, există întotdeauna mai multe, cum ar fi plățile online și detectarea și prevenirea fraudei. Nu ratați celelalte lecții ale noastre. Continuați cu celelalte videoclipuri ale programului și găsiți mai multe pe site-ul nostru www.informationmatters.eu.